Bună, dragi mămici! Sunt Dita Depner și mă ocup de educație prenatală și de pregătirea mamelor pentru naștere. Pe grupurile pe care activez am văzut foarte multe confuzii legate de ideea de dilatare și la ideea de epiziotomie. Să știți că dilatația și epiziotomia, care este acea tăietură a perineului ca copilul cică să iasă mai ușor, așa au învățat medicina românească de acum vreo 40 de ani și se pare că în România, din păcate, 95% din femei sunt tăiate la naștere din ideea asta greșită că nu suntem construite ok ca să putem să ne naștem copilașii. Am observat că există o confuzie fantastică. Hai să ne uităm un pic la aceste imagini. Acesta este un col. Acest col, în timpul contracțiilor, se va dilata la 10 cm, după care bebelușul, să zicem că acesta este colul dilatat, da? Bebelușul va pătrunde la dilatație maximă în vagin. Mâna mea fiind acum vaginul, vă gândiți că mai sunt atâția centimetri și copilul se naște. Deci din momentul dilatației complete a colului, copilul alunecă în vagin și mai are câțiva centimetri să se nască. Bun, tăietura care se face, din păcate, atât de des în România, pentru că în România nu există un cult al perineului, un respect față de femeie, pentru că această tăietură este o mutilare a organelor genitale feminine. Pe mine mă întristează foarte tare ideea că medicii clasici care n-au lucrat deloc în străinătate și care nu au văzut că femeia poate naște foarte bine și fără epiziotomie, ei nu-și dau seama că acea tăietură deranjează foarte tare după aceea și la vindecare și în viața sexuală după aceea și chiar nu este necesară, pentru că, în fine, nu e necesar. Vreau să vă arăt acum de ce în România există această modă de a tăia perineele, mai ales din cauza poziției în care se naște. Chiar vreau să vă rog să vă uitați la videoul pe care l-am făcut despre poziții de naștere, că acolo o să vedeți foarte bine cam ce se întâmplă la naștere și de ce femeile nasc în anumite poziții gravitaționale mai ușor decât în anumite poziții, de exemplu, culcate pe spate. Hai să studiem un pic acest bazin care este la mărime naturală. Hai să vedeți un pic înăuntru ce avem aici. Aici avem uterul. Stai că scot un pic afară cât de cât să puteți vedea. Aici sunt trompele și în capătul trompelor sunt ovarele. Aici aveți o secțiune, da, care se vede efectiv uterul cum i-ar fi secționat. În acest uter albastru, da, aici crește bebelușul vostru. Gândiți-vă că la începutul sarcinii uterul vostru este cât pumnul. Ia strângeți pumnul și uitați-vă cât de mare este pumnul vostru, atâta este uterul. Iar uterul este cel mai maleabil organ muscular din corpul femeii, pentru că el crește până la 64 de ori într-o sarcină. Aici avem mușchii perineului. Perineul este foarte flexibil atâta timp cât femeia este relaxată. Dacă femeia stă încordată, ghiciți ce? Și perineul va fi super încordat. Avem labile, vaginul, da, vedeți deschizătura vaginală și aici avem anusul. Când se taie perineul de către medic, care zice, mai bine tăiem un perineu decât să se rupă. Pe bune, ce fel de prevenție asta? Adică dacă îl tai, în loc să-l lași să se rupă eventual, nu înțeleg care e logica, pentru că n-ai cum să tai ca să previi o ruptură. Foarte puține rupturi sunt haotice și se duc aiurea, pentru că poziția nașterii a copilului este aiurea aleasă. Hai să vedem cum se taie perineul, ca să nu sar de la o idee la alta. De obicei se introduce o foarfecă în vagin și se taie oblic înspre anus, dar ori într-o parte, ori într-o parte. Asta înseamnă că, vezi, Doamne, facem mai mult loc pentru ieșirea bebelușului. Acum, hai să vedem. Vaginul cum este construit? Vaginul înăuntru, nu numai înăuntru și în afară, este foarte ridat. Este foarte flexibil. Deci, el permite, constitutiv deja, să treacă acel bebeluș prin acea deschizătură. Altfel, eu sunt absolut convinsă că Dumnezeu ar fi găsit alt orificiu prin care să ne naștem copiii și nu acolo. Dar acest vagin a fost exact designuit de către Doamne, să poată să treacă un bebeluș pe acolo. Acum, hai să vedem un pic pozițiile de naștere. Repet,
ce am zis și data trecută în acel video despre pozițiile de naștere. Aici avem un bazin, tot așa la mărime reală, și aici avem un bebeluș. Să zicem că mâna mea este bebelușul. Dacă mama stă pe spate, cum este acum exact bazinul acesta, copilul trebuie să se împingă în sus. Ei, dacă eu înclin mama și o las să stea la 45 de grade cu spatele, deci nu mai stă pe spate, copilul va avea șanse mai mari să se nască. Vedeți că este ca un fel de topogan, da? Iar copilul nu pică în jos. Copilul urcă pentru că oasele bazinului îl fac să trească să urce. Și atunci, dacă mama stă pe spate, ce trebuie să facă ca să iasă copilul? Trebuie să împingă foarte tare ca copilul să iasă împotriva gravitației în sus. Da? Bun, hai să vedem un pic cum arată asta pe mușchi. Deci, asta este mama pe spate. Dacă eu acum am copilul aici și copilul se vede deja, se vede perișorul, da? Se vede căpuțul. Și mama începe să împingă. Copilul va împinge cu toată presiunea unde? În partea asta a anusului, în partea din spate a vaginului, înspre anus. Bineînțeles că atunci, dacă presiunea toată este pe partea asta, în loc să fie mai înspre în față, când ea stă într-o poziție, de exemplu, a plecat, vedeți, asta e coloana vertebrală, deci femeia dacă ar sta în picioare sau în 4 labe, ar avea mult mai mari șanse să nu mai facă presiunea asta fix pe anus și pe porțiunea asta dinspre vagină înspre anus, ci ar forța cumva copilul să vină firesc și natural în partea asta de jos. Iar vaginul, când copilul este ajutat de contracții și împins către afară și mama face și ea aceleași scremete, da? Pentru că ei vine să se screamă în momentul nașterii, atunci toată presiunea pică pe partea din față și nu pe partea asta. Și atunci slabe speranțe să rupem perineul, pentru că aici este deja deschizătura pe unde trebuie să iasă un bebeluș. Nu are nevoie să iasă cu presiune mare prin spate. Atâta timp cât o femeie naște fiind culcată pe spate, șansele ca ea să se rupă necontrolat și aiurea înspre anus sunt foarte mari. Pentru că poziția și împinsul nu ajută ca copilul să urce, ci el va fi împins în față, iar presiunea va fi aici. Dacă înțelegeți chestia asta, o să vă feriți, bineînțeles, de acel stat pe spate. Chiar și pe caprele astea pe care le avem noi în maternitățile de stat, vechi și de demult, scârboase, oribile, puteți să cereți să vi se ridice spatele la 45 de grade, că atunci presiunea va fi mult mai mare pe deschizătură și nu pe partea asta din spate sensibilă. De aceea spun că femeile care sunt lăsate să nască în ritmul lor natural, fără grabă, fără oxitocină artificială care face contracții mult mai puternice, care de fapt împing copilul mult mai repede afară și atunci, într-adevăr, rănesc țesuturi, pentru că țesutul acela care este în vagin și care înconjoară copilul în ieșirea lui, este masat de acea presiune a contracțiilor care este un dute vino. Adică copilul în momentul contracției înaintează 2 pași și mai vine înapoi cu un pas, adică e ca racul. 2 pași înainte, un pas înapoi. Copilul, prin acest 2 pași înainte, un pas înapoi, masează țesuturile vaginale și deschide această deschizătură ca să puteți să vă nașteți copiii fără rupturi. Deci este foarte simplu. Poziția pe spate favorizează într-adevăr ruptura perineului. Iar o femeie, întotdeauna când este lăsată în ritmul propriu al corpului ei, nu se va rupe, decât dacă bebe vine cu mânuța la cap sau există vreo anomalie de poziție, dar în rest copiii nu vor să vă facă rău, nu vor să vă rupă, sunt foarte grijulii cu voi. Deci nu vă faceți probleme, da? Copilașul, atâta timp cât poziția de naștere este ok, va ieși superb și va lăsa un perineu intact. Nu mai acceptați epiziotomia. Negociați-vă această intervenție. Nicăieri în lumea asta nu există mai mare cult pentru perineul femeii așa cum nu există la noi. Din păcate, este groaznic pentru că
Chiar și femeile care sunt ginecolog nu se gândesc. Am atât de multe cazuri în care femeile după epiziotomie au suferit săptămâni întregi de la cusătură, că au fost cusute prea strâns, viața amoroasă după aia a fost o catastrofă, au trebuit să fie tăiate din nou ca să repare. Deci nu vreți să știți, este o mutilare a organelor genitale feminine de care nu aveți nevoie. Nașterea nu a fost concepută de Creatorul nostru ca noi să nu putem să ne naștem copii în locul acesta. V-am spus, dacă era nevoie de un alt loc mai încăpător, ne-ar fi găsit alt orificiu sau ne-am fi scos copiii printr-o tăietură majoră prin burtă, așa cum se face, din păcate, în tot mai multe țări civilizate, care acceptă cezariana ca și un fel de ok, no big deal, da? Este un big deal, pentru că cezariana nu numai că nu este firească, dar nu este nici benefică deloc pentru copilaș. Bun, deci asta ar fi despre epiziotomie și nu vă mai lăsați prostite și de aceea vă spuneam că în momentul în care dilatația e completă, nu asta contează că era dilatată doar 8, că am văzut foarte multe comentarii că eram dilatată 8 și atunci medicul m-a tăiat. Păi nu, dilatația este înăuntru, în vagin, a colului, da? Și nu are nicio legătură cu perineul, care perineul este tăiat, nu vaginul, da? Perineul aici, în partea dinspre anus, ca să fie mai mult loc, zic ei, da? Nu-i cazul, așa că informați-vă foarte bine și alegeți-vă un loc unde să fiți respectate, pentru că, de fapt, despre asta este vorba. Vă doresc nașteri frumoase și împlinitoare și asumate, pentru că despre asta este vorba.